Bună, bine ați venit! Ne bucurăm foarte mult că sunteți alături de noi astăzi, aici la Tom Yum, acest restaurant superb și o să vedeți ce preparate delicioase au. Suntem aici datorită unui proiect foarte fain, derulat de Fundația Arta din Cluj și de platforma online ethnicmarket.ro. Proiectul se numește Mâncarea ne aduce împreună, ceea ce se întâmplă și astăzi aici. Proiectul promovează practic această conexiune între oameni, tradiții și culturi prin intermediul mâncării. Maria, care este aici de față, și șef de la Tom Yum și împreună cu echipa au contribuit cu rețete thailandeze extraordinare în acest proiect și cu povești cu multe zâmbete. S-a râs mult la filmarea cu ele, minunate. Așa cum alte două doamne domnișoare aici de față, Sheila din Cuba, ridică mâna, Sheila, te rugăm, precum și Maria Elena din Venezuela. Ne-au ajutat și ele cu rețete și cu arome, cu tradiții culinare din țările lor. O să vină și la Ial, care ne-a ajutat cu rețete din Liban. Așadar, este un pretext minunat să ne întâlnim aici și să degustăm această mâncare bună preparată de Maria și de echipa. Și aș vrea să vă mulțumesc din suflet pentru că astăzi sunteți gazdele noastre. Aș vrea să îi mulțumesc și doamnei Supatra, de la Miss Supatra, Kapunkan, de la Ambasada Thailandeză și prietenilor de la Autoritatea de Turism a Thailandei, lui Bogdan, care se ascunde undeva pe acolo. Mulțumim, Bogdan! Și aș vrea să o introduc pe Maria, Bogdan acolo, mulțumim, Bogdan! Mulțumim pentru susținere și deschidere întotdeauna. Am făcut multe proiecte foarte faine cu Bogdan și cu Autoritatea de Turism a Thailandei. Mulțumim mult, Maria, mulțumim mult, șef. Thank you. Aș vrea să ne spui câteva cuvinte despre tine. Maria are o poveste extraordinară, fabuloasă și gătește foarte bine și cu suflet. Și atunci când pui suflet și când râzi mult, mâncarea are un gust delicios, așa e? Food is better when we laugh more, right? Yeah, exactly. Yeah, so hello, my name is Banuda. So today, welcome everyone to Tom Yum, and we prepare some finger food like for the party. And Chef Kesini, this is she helped me very much for this event. And this menu, we just thinking of this menu 2 days only. Yeah, and then last night the chef just prepare everything. Yes, that day I just take all ingredients and then we just like, okay, we make this, and then we make it by this morning, all complete very early. Yeah, so I hope everyone enjoy, and please enjoy the food and enjoy the event. Thank you. Mulțumim. Și dacă vreți să vedeți filmarea și rețetele, le găsiți pe ethnicmarket.ro. Yes. O să vedeți ce simpatice sunt amândouă când ne arată ce au gătit. Yes. Mulțumim și enjoy the food. Enjoy everything.